Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. În sfârșit, reușesc să vin alături de voi cu încântare și cu dor de voi de asemenea. Vă mulțumesc tuturor pentru că îmi sunteți alături, pentru că reveniți aici cu drag de fiecare dată, iar dacă nu mă cunoști și informațiile pe care urmează să le auzi aici pe acest canal te încântă, te ajută, sub o formă sau alta, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi acest clip. În sfârșit, reușesc să vin astăzi alături de voi. Din păcate, nu am putut săptămâna trecută din motive obiective, dar și dintr-o alegere personală, pentru că am preferat să stau deoparte atât de tehnologie cât și de egregorul acesta hipnotic creat. Oamenii sunt trași și atrași fie de o parte, fie de cealaltă, iar acest mecanism nu face altceva decât să te îndepărteze pe tine însuți de sufletul tău, pentru că această împărțire nu face altceva decât să ne defragmenteze, la nivel de conștiință, la nivel de suflet, dar și la nivel de colectiv. Dacă ești plictisit, în primul rând, nu este o emisiune pe placul tău, însă dacă dorești să știi cum se petrec lucrurile în acest moment în lume și ce se petrece cu viața ta, pentru că ești direct implicat, fie că îți dai seama, fie că nu, ești direct afectat, fie că îți dai seama, fie că nu, rămâi alături de mine. Dacă nu, mergi, te rog, acolo unde sufletul te îndeamnă. Am spus acum câteva emisiuni bune că lucrurile se petrec sub ochii noștri, că suntem în plină perioadă de tranziție care va avea loc. Însă va avea loc în funcție de nivelul nostru de conștiință. Și m-a interesat foarte mult să văd următorul lucru. Nivelul de conștiință al oamenilor, din păcate acum, la nivel de conștiință colectivă, este unul încă foarte jos. Vă voi da un exemplu simplu și banal pentru a înțelege exact despre ce vorbesc aici. Sigur că va fi doar un exemplu, dar îl puteți aplica și pe lucruri mai mari. Dacă vă mai aduceți aminte, v-am spus cum am descoperit că sistem care nu înseamnă ceea ce știm noi astăzi, ci înseamnă știință, tehnologie, inginerie și matematică, m-a detectat, să spunem așa, pe radare, pentru că există, să spunem, un cod, un algoritm care lucrează în permanență și care încearcă să alinieze, conform programării predefinite din fabrică, toți oamenii și toate conștiințele. Nu mi-amintesc exact dacă v-am mai spus despre acest exemplu. Acum ceva timp am lăsat niște comentarii la întâmplare la o serie de videoclipuri care, din punctul meu de vedere, abuzau animalele. Și într-unul dintre videoclipuri am văzut un cal care trăgea un tractor. Alt videoclip a fost cu un cal care trăgea niște bușteni, și când spun bușteni, spun niște chestii enorme, însă calul trăgea acei bușteni la deal și oamenii de acolo se bucurau extraordinar de mult. Uite ce exemplar avem noi. Și ca să văd de dimineață, că nu știu ce concurs sau ceva de genul acesta a avut loc, unde unul dintre acești cai a fost profund rănit și a murit. La vremea respectivă nu mi-a lăsat nimeni niciun comentariu, acum 3 luni de zile, ceva de genul acesta. Însă, în acel moment în care sistemul m-a detectat, am primit foarte multe comentarii, sigur că deloc plăcute, la ceea ce am spus eu acolo, respectiv am marcat comentariul meu cu cuvântul abuz. Întreaga omenire este în acest moment abuzată și lupta care se dă este pentru sufletele voastre, pentru conștiințele voastre și pentru energia voastră. Indiferent de ideologia personală pe care o aveți, indiferent de culoarea politică pe care o aveți, totul este o schemă și un joc. Absolut totul este o schemă și un joc. Și oamenii vor reuși să treacă dincolo de ceea ce se întâmplă în acest moment în lume, prin a alege autenticitatea din ei înșiși. Din punctul meu de vedere, așa cum am spus, nu trebuiau să existe nații și limbi străine diferite, pentru că la origini nu am fost așa. Babilonul, dacă vă mai amintiți, și povestea turnului lui Babel, acum că stau și procesez mai bine informațiile, cred că încă nu a căzut. Trăim încă în Babilon, într-un Babilon modern, desigur. Și gândindu-mă la acest cuvânt Babilon, mi-a venit în minte melodia pe care o admiram cu încântare în timp ce se petrecea Festivalul Celbul de Aur de la Brașov, când am văzut formația Boney M cântând-o pe scenă. By the Rivers of Babylon. Vă recomand să citiți versurile și să căutați niște informații despre originea acestor versuri.
Nu contează cine ești, în ce țară te-ai născut și ce identitate ai tu pe cartea de identitate. Nu contează de asemenea nici ce naționalitate crezi că ești. Pentru că la origini nu suntem nici acest nume, nici acest prenume, nici nu facem parte din această naționalitate. V-am mai întrebat acum vreun an dacă vă știți strămoșii, dacă știți de unde vin. Istoria este pierdută și ștearsă. Începând cu anul 1900 s-a șters tot. S-a reformulat, s-a rescris istoria astfel încât tu, eu, să nu mai știm de unde venim și să nu mai știm ce se întâmplă. Începând cu anul 1920, când s-a înființat acest model de învățământ și de educație prin Fundația Rockefeller, oamenii au fost puși toți la oaltă într-un sistem de programare, pentru că de aceea există și o programă școlară, astfel încât creativitatea ta, intuiția ta să nu mai existe, să nu te poți trezi, ci să nu fie altceva decât un foarte bun executant al ordinelor. Tot acum ceva timp v-am mai spus că se încearcă o nouă ordine mondială și că în paralel cu tot ceea ce vedem noi în lume, tot în acest moment, se schimbă sistemul financiar. Jupiter este în Gemeni și el guvernează comerțul, tranzacțiile, iar Saturn a intrat în Berbec și este un nou început. Saturn va turna fundația, pentru că el este guvernatorul Capricornului, dar și al Vărsătorului, unde în acest moment este Pluton. Și Pluton va lucra și va duce totul către internet pentru acei oameni care asta aleg. Pentru cealaltă parte dintre oamenii care trăiesc în acest moment, Pluto va aduce sclipirea de geniu și trezirea din această iluzie în care trăim, fiind manipulați de informații care ne pun în formație. Sigur că vă simt durerea, nemulțumirea. Depinde foarte mult de nivelul tău de conștiință și de cum ai capacitatea în acest moment să decodifici informațiile. Vrei să-ți fie bine? Treci dincolo, educă-te, trezește-te. Altminteri, nu există niciun salvator, ba va exista o mână de oameni sau va exista un anume personaj creat și acesta de sistemul în care trăim, care va juca rolul salvatorului, dar în esență va fi tot o păcăleală. Și avem în această perioadă un dialog superb între Jupiter din Gemeni, care este în exil, și Saturn în Berbec, care este în detriment. Asta înseamnă o lecție dură de echilibru. Pentru a-ți descoperi propria identitate vei avea foarte mult de muncă. Idei versus acțiune. Asta mai înseamnă capacitatea de a te adapta printr-o acțiune conștientă. Altminteri vei fi luat pe sus de tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru. Se lucrează cu mințile noastre și de când a apărut internetul, tu nu mai ești eul tău autentic, pentru că nu mai gândești cu mintea ta. Algoritmul acesta are în componența sa cuvântul ritm. Ritmul este sunet, frecvență, vibrație, rezonanță. Îți afișează informații în funcție de ceea ce tu emiți. Există un câmp unificat de energie din care tu faci parte. Există plasma și există sunetul și lumina. Lumină care în acest moment este artificială. Trezește-te și începi să cauți informații, pentru că așa îți va fi bine și în relația de cuplu și la locul de muncă și așa mai departe. Știți că v-am mai menționat la un moment dat despre experimentul pe care l-au făcut cei de la NASA și anume pe baza vârstei copiilor. Cum gândeau copiii la 3 ani, cum gândeau la 7 ani și așa mai departe. Și cum prin a fi școlit în acest sistem ești programat și îți pierzi capacitatea de a vedea perspectiva. Ești ținut în percepție. Vremuri complicate pe care le putem depăși și sunt foarte, foarte multe informații pe care le citesc, le știu, le-am descoperit odată cu trecerea anilor. Nu trebuie să mă creadă nimeni. Căutați informația singuri. Letting go sau eliberează-te. Eliberează-te de convingeri vechi, atât în relații, cât și la locul de muncă, cât și în viața ta de zi cu zi. Nu poți face un pas înainte cărând după tine în bagaj pietre, pentru că te va durea. Aici vorbim despre un potențial pentru energia zilelor ce vor urma. Mulțumire. Mulțumire venită din eliberare, prin eliberare.
lasă în urmă ce nu funcționează, treci peste, adaptează-te, rămâi pe o frecvență superioară, vibrează sus, astfel încât viața ta să fie bună. Doar cu ajutorul tău, conștiința colectivă își va ridica vibrația. Awareness, conștiință de sine și acest nivel de înțelegere mai profund al lucrurilor. Și încredere. Încredere în propriile tale trăiri, în propria ta intuiție. Afară în acest moment la mine plouă și nu plouă întâmplător. M-am uitat pe un site de specialitate, Ventus Sky se numește, și sigur că am văzut toate acele informații de prin țară cu plantarea norilor, etc., etc. Da, este harpul așa cum săptămâna trecută, acum 2 săptămâni, ceva de genul acesta, m-am uitat pe site-ul la CERN și au reușit prin acceleratorul de particule să facă un experiment practic, să transforme la nivel de alchimie plumbul în aur. Puteți citi la ei pe site despre asta. Sare și mătura. Curăță-ți energia. Folosește sarea pentru purificare. Sarea este o unealtă foarte puternică pe care, după cum bine știți, prin toate cărțile mistice o veți regăsi. Curățenie în casă cu sare. Pui sare în apa cu care speli podelele. Pui sare în toate colțurile casei. Pui sare unde vrei tu, doar pune sare. Sare pură, nu sare din aceasta comercială. Cureți energia și ești protejat. Alungă negativitatea. Lasă deoparte tot ceea ce vezi în jurul tău, pentru că nu învingi sistemul prin gălăgie. Sistemul este învins prin tăcere, pentru că acolo reușești să-ți ridici vibrația. Și dacă se întâmplă în lume atâtea în acest moment, este pentru că oamenii nu știu și reacționează. Tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru este programat să stârnească în noi reacții. De ce? Pentru că în acest câmp de energie există multe informații pe care, dacă ai fi liniștit, le-ai putea descărca liniștit, le-ai putea descărca pentru conștientizare. Tăcerea este puterea ta, pentru că aduce înțelepciune. Să vedem ce ne spune, să spunem așa, săptămâna. Înaltul preot. 2 de spade. 7 de bâte. 5 de monede. Cavalerul de cupe. 9 de cupe. La nivel colectiv, energia este în continuare tensionată pentru că oamenii simt nevoia să lupte și să se apere, să lupte. Ia uite, aici sunt 2 cărți și 5 de spade. Să lupte împotriva autorităților, guvernului, sigur că da. Pluto a fost în Capricorn și guvernul a avut putere. Acest sistem a avut putere foarte mult timp, însă Pluton în Vărsător este următorul lucru. Puterea este a oamenilor. Vorbim aici despre o teamă de necunoscut care poate fi înfrântă atunci când, uite, tu conștientizezi că ai în tine un lucru foarte important și de altfel este esențial pentru jocul acesta numit viață. Ai simțirea, ai emoția, ai iubirea de partea ta. Dacă ești capabil de iubire necondiționată, dacă ești capabil de iubire dincolo de nume, prenume, identitate, aceste lucruri se pot schimba în bine pentru toată lumea. La nivel de relații, este o perioadă în care s-ar putea unii dintre voi să puneți la îndoială
căsnicia sau relația din care faceți parte, pentru că au existat aici niște lupte pentru putere. Lucrurile sunt mai simple decât par și poți câștiga. Poți să restaurezi echilibrul în casa ta. Așa cum am spus, acel aspect tensionat dintre Jupiter și Saturn înseamnă o lecție de echilibru. Cum faci să te descurci cu ceea ce ai? Cum faci să vezi binele acolo unde crezi că nu există? Pentru unii dintre voi poate fi în sfârșit un eveniment favorabil, în sfârșit ceva ce reușești, pentru că conștientizezi anumite lucruri, te îndepărtezi de o luptă, te îndepărtezi de un monolog interior care nu face altceva decât să te tragă în jos. La nivel de relații, te îndepărtezi de niște compromisuri, poate. Ai o discuție clară, fermă și sinceră cu partenerul tău de viață și ajungeți la concluzia că pentru binele amândurora este important să discutați, să vă spuneți reciproc ceea ce aveți pe suflet și uite așa puteți crea o echipă, nu să fiți adversari. Pentru alții dintre voi este o perioadă în care puteți cunoaște pe cineva și poate fi cineva care vă ajută. Un om apărut, să spunem așa, de nicăieri, deși nu există de nicăieri, totul este sincronizat, îl atrageți voi cumva, care să fie exact persoana potrivită de care aveți voi nevoie. Pentru aceia dintre voi care v-ați despărțit acum ceva timp, gândurile, trăirile voastre, emoțiile voastre vă încurcă și practic vă îmbolnăvesc și vă otrăvesc sub o formă sau alta mintea, iar energia vă recomandă în acest moment, dacă spun asta și descarc această informație din câmpul de energie, că a venit timpul, este timpul să lași deoparte, să îngropi securea războiului. Și avem nevoie de așa ceva. În acest moment, în toată lumea, se generează frică și panică. Și nu trebuie să vă spun eu mai mult, pentru că vedeți și voi pe internet ce se întâmplă. 5 de spade este o carte a migrenelor, este o furie. Furia pe locuri este bună pentru că folosind furia reușești să materializezi ușor ceea ce îți dorești. Însă ceea ce îți dorești tu este pentru binele tău suprem? Poți câștiga o luptă, poți câștiga cu un argument foarte clar, foarte solid. Mai poate fi vorba și despre faptul că au existat fluctuații la nivel financiar sau că au existat niște fluctuații, niște schimbări la locul de muncă care te-au dezavantajat, dar pe care le poți rezolva foarte ușor, pentru că fie apare un om care te ajută, fie cineva face front comun cu tine și te regăsești, fie este vorba despre un nou început, este vorba despre o șansă acolo unde nu o vedeai anterior. 9 de cupe îți aduce când tu conștientizezi că te lupți practic cu morile de vânt și că lupta ta ar trebui să fie în tăcere, prin conștientizare, înțelepciune, iubire și vibrație înaltă. Împlinire. Îți aduce împlinire. La nivel de sănătate sunt foarte multe migrene care au legătură cu câmpul electromagnetic și cu ceea ce se întâmplă în acest moment în lume, cu manipularea vremii, pentru că nu trăim într-un ritm normal, nu sunt temperaturi normale. Regele de monede, fermitate, calmitate, siguranță și stabilitate. Te ajută cineva sau cineva își asumă responsabilitatea pentru rolul pe care îl discutați, pentru ceva anume. Tu te simți mai stabil, mai sigur pe tine. Curăță gândurile, ieși din egregorul acesta de care și eu m-am ferit. 4 de spade, liniște. Din liniște reușești să obții ceea ce îți dorești. Cavalerul de cupe și 9 de cupe aduc liniște, aduc bucurie. Și faetonul. Treci peste în această perioadă un compromis, o situație complicată, o situație stresantă, te deblochezi la nivel financiar, reușești să faci anumite lucruri. Ești prins aici. Este o plasă care te-a prins, dar plasa aceasta poate fi înlăturată prin simpla ta intenție și voință.
Atât de simplu. Credeți-mă că suntem puternici sau nu mă credeți? Citiți voi, descoperiți voi. Urci pe scară, avansezi. Un efort susținut, mult de muncă. Mult de muncă. S-ar putea unii să vă gândiți că viața va deveni din ce în ce mai grea, ceea ce ne este și transmis în altă ordine de idei, noi fiind de energie la bază. Știu că sunt concepte greu de înțeles. Putem reuși să ne transformăm realitatea. Generațiile anterioare nu au avut parte de vremuri mai bune și când spun generații nu mă refer la istoria pe care o știm noi, ci la strămoșii noștri, la civilizații, ca să înțelegeți exact ce vreau să spun. Îți revii la nivel financiar, la nivel de sănătate, ții lucrurile sub control, iar în relația ta lucrurile se stabilesc, se echilibrează puțin, te calibrezi cu cineva, ajungi la un consens, vei vedea un om mai responsabil în fața ta sau poate tu devii mai responsabil pentru că nevoia ți-o cere. Un dor nebun. Poate fi vorba despre faptul că îți este dor sau tânjești după ceva anume. Ceva din trecut, o veche versiune de-a ta, după o anume persoană. Pentru a putea fi bine, pentru a putea schimba viitorul tău, este necesar în acest moment, conform modului în care lucrează energia, să te îndepărtezi de acea versiune de-a ta și de acel monolog interior pe care îl ai, pentru că doar așa reușești să schimbi ceva. Într-o altă ordine de idei, te poate vizita cineva, poți afla ceva, o informație despre cineva căruia este dor de tine. Și florile de nu mă uita, nu te-a uitat. Cuiva îi este dor de tine și nu te-a uitat. Iar apăsarea ta poate lua sfârșit. Este aici cineva care își asumă o responsabilitate față de tine, fie la locul de muncă, ești valoros și dacă vrei să pleci, nu vei fi lăsat să pleci, ți se face o contraofertă sau o ofertă mai bună, sau poate fi vorba despre faptul că cineva te apreciază sau cuiva îi este dor de tine, chiar dacă în acest moment vă împiedică niște lucruri oficiale, cum ar fi alte relații sau documente de căsătorie, sau poate fi vorba despre distanță. O persoană anume la care tu te gândești are sentimente pentru tine, însă în acest moment situația este încă tulburată de modalitatea în care atât tu cât și această persoană gândiți. Și pentru a putea ieși din acest blocaj, din această situație, din acest egregor al neputinței, este indicat să depășiți momentul și să vă înălțați, să vă liniștiți și să aveți încredere, poate, în trăirea voastră comună, în sentimentele pe care le aveți unul față de celălalt. Mai iau o carte pentru noi toți. Ce putem face în perioada ce urmează? Fluturele, metamorfoză. Timpul schimbării este aici. Este indicat să ne adaptăm. Schimbarea se petrece cu sau fără voia noastră. Important este cum ne poziționăm noi în fața acestei schimbări. Pentru că ne putem înălța, pentru că putem să ne luăm drept etalon oameni care sunt cu adevărat sinceri, pentru că putem să ne reinventăm pe noi înșine și asta are legătură cu identitatea despre care vă vorbeam anterior, prin faptul că Saturn și-a început pentru următorii 3 ani tranzitul prin Berbec, o nouă identitate. Cine ești tu cu adevărat? Avem aici o floare galbenă, nu-mi dau seama exact ce este, care lucrează cu chakra plexului solar, cu nota muzicală Mi, care înseamnă mi, eu cu mine, relația mea cu mine, centrul meu de forță și de putere. Ești mai puternic decât crezi și ai o soluție pentru toate provocările pe care acum le vezi ca provocări. Să vedem ce ne spun și talismanele. O rază de soare și un bilet către fericire
trandafirul o vibrație foarte înaltă. Ridică-ți vibrația, fii încrezător și fă tu cu mâna ta. Contribuie prin tăcere, prin energie bună, prin gânduri. Gânduri precum ceea ce ți-am enumerat aici și vei vedea o schimbare în lume. Un arhetip al leului, leul și vărsătorul, Marte în leu și Pluton în vărsător. Voința mea și voința celorlalți. Până ce nu ne aliniem la unison în gândire-trăire, pe frecvență înaltă, ne vor alinia alții. Elixirul dragostei și tu ești raza mea de soare. Există aici o poveste încântătoare despre doi oameni care nu s-au uitat reciproc și nu au cum. Nu poți uita soarele. Binecuvântări. Calmul este cea mai mare binecuvântare a noastră. Să nu reacționăm. Anxietate pe întreg mapamondul, întreg teritoriul planului fizic, să spun așa. Dar atunci când suntem mai optimiști și binele poate fi atras în viața noastră mai ușor. Se vor mai întâmpla lucruri până în perioada sărbătorilor de iarnă, sigur că da. Noroc, noroc să te însănătoșești, puterea de a te însănătoși, puterea de a fi bine, o inimă plină, omenirea poate reuși, oamenii pot reuși când își asumă responsabilitatea propriei vieți și când se cunosc autentic. O sărbătoare, o petrecere la care poți participa, te pregătești de niște evenimente bune, iar pentru alții dintre voi este vorba despre momentul în care îți poți pune în aplicare talentul nativ. Ai calități pe care fie le descoperi, fie știi că le ai și le poți pune în aplicare acum, în practică. Avem aici simbolul chakrei coroana, Om, si de la sistem. Nivelul tău de înțelegere te poate scoate individual din această provocare pe care toți o trăim în zilele noastre, dar ne poate scoate și pe noi toți, dacă toți ajungem să gândim înțelept. Și inițiala P. O vom lua de la început, se construiește o altă lume. Direcția o vom da noi acum inconștient. În cazul în care nu devenim conștienți de lucrurile despre care vorbesc aici de aproape 3 ani de zile. P este pro-schimbare fericită. Să fim atenți la lucrurile care se întâmplă în jurul nostru. Și parcare. După o lungă perioadă de stagnare, după o lungă perioadă în care lucrurile au funcționat sub o anume formă, ai acum această posibilitate, acest potențial să vezi o schimbare în bine pentru tine. Să vedem despre ce este vorba împreună. Eu vă mulțumesc tare mult. Să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine data viitoare. Pa, pa!